Bună, numele meu este Ardelan Claudiu și astăzi doresc să vă arăt cum am reușit să realizez această fotografie cu o tematică destul de sugestivă, zic eu. Putem observa copilul de o vârstă foarte fragedă aici în prim plan, care își imaginează supereroii din desenele animate într-un peisaj din mediul urban. De asemenea, putem identifica titlul imaginii care se numește Imagination. Pentru început mi-am făcut un stoc de fotografii pe care urmează să le folosesc în manipulare. De asemenea, stocul îl avem aici, vedem imaginea. Începem cu această fotografie din mediul urban, iar pentru această fotografie am dorit să fac un contrast între zonele mai luminoase și zonele mai întunecate, identificând astfel sursa principală de lumină. Pentru acest lucru am folosit uneltele Dodge Tool and Burn Tool. Dodge Tool ne va crea o expunere în zona în care aplicăm brush-ul, iar intensitatea expunerii o reglăm de aici. De asemenea, putem observa cum expunerea crește. Așa. Pe urmă, boltul creează un efect de subexpunere, adică va scădea lumina din zona în care aplicăm brush-ul. Puteți observa cum intensitatea luminii scade. Eu am parcurs aceste etape deja, iar în final imaginea arată cam așa. Doresc să vă spun că toate fotografiile sunt luate de pe internet, mai puțin cea cu copilul aceasta, care este realizată de mine. Dar sunt sigur că dacă vă doriți să urmați tutorialul, puteți să găsiți și pe internet o astfel de fotografie. Pentru început am pus supereroul Spider-Man. Cum am făcut acest lucru? Puteți observa aici în layerele din dreapta. Prima dată am dat File, Open, am ales fotografia. Vedeți, am ales două fotografii de pe internet, nu știam care o să mi se potrivească mai bine, însă cu puțin mai multă atenție am decis să fie aceasta. Am deschis fotografia. Pentru a putea crea o selecție, trebuie să facem o copie a acestui layer. Acest layer îl vom lăsa neatins, ca sursă de siguranță. Copia layerului o putem face prin combinație de taste Ctrl-J, iar pentru selecție sunt o varietate de unelte pe care le putem folosi, cum ar fi Polygonal Lasso Tool, însă este o notă destul de bună, însă eu nu o recomand pentru mine cel puțin, deoarece puteți observa, dacă eu încep să trasez pe marginea, pentru conturul personajului și să zicem că din greșeală ajung aici, da? Eu nu mai pot să revin la penultima selecție. Ceea ce cu path, cu pen tool putem realiza foarte ușor. Iar un alt motiv pentru care utilizez pen tool este pentru că conturul personajului va fi mult mai clar, nu va fi pixelat. De asemenea, acum o să realizez selecția doar pentru un singur personaj, iar pentru restul personajelor am făcut exact la fel. Haideți să începem.
Imaginea nu este de o calitate foarte, foarte bună, însă um, la dimensiunile la care va fi adusă, va fi adusă. Okay. Vedeți cum am greșit aici am intrat un pic pe spațiul personajului și doresc să ajung aici. Am venit la History și am back. Continuăm. Da? Pentru selecție aveți nevoie de puțin timp și puțină răbdare. Acum eu o să mă grăbesc puțin pentru a face tutorialul cât mai scurt. Însă conceptul de bază contează. Pentru a mișca imaginea în timp ce selectăm la zoom, apăsăm space și ne apare această mânuță pe care putem să mișcăm imaginea. Ok. De aici devine deja puțin mai ușor. Vă recomand, dacă o să faceți asemenea selecții, vă recomand să le faceți pe cât posibil pe conturul personajului sau caracterului sau obiectului sau orice vreți să selectați. Pentru că e mult mai bine. De asemenea, aici puteți să observați o mică imperfecțiune la imagine. Genunchiul lui nu este complet, de aceea o să măresc puțin selecția și dacă va fi nevoie o să îi creăm noi cealaltă parte a genunchiului, deși nu cred. Reflexia asta în geam nu mi se pare foarte realistică, dar eu mă bucur că am reușit să găsesc imaginea potrivită pentru manipularea mea. Ok. Da? Acum mă grăbesc puțin ca să putem trece mai departe. Mm.
De asemenea, zoom-ul îl controlăm cu Alt și scroll-ul de la mouse. După cum puteți vedea, adică avem această linie care în mare parte încadrează conturul personajului din desene. Acum, pentru a obține selecția, o să apăsăm click dreapta și Make Selection. Nu feathering deloc. Feathering înseamnă că adaugă un număr de pixel la selecție, adică linia noastră nu să fie, dacă de exemplu dau pe 2, linia noastră nu să fie perfect pe personaj, o să fie cu 2 pixel mai departe de personaj. După cum vedeți, ni s-a creat această linie contactă. Acum putem selecta Move Tool, iar cu Move Tool îl prindem pe Spider-Man și îl punem în această imagine. Un minut, așa. În momentul de față arată destul de urât, însă pentru manipularea foto trebuie să vă alegeți imaginile în așa fel încât să se potrivească cu background-ul. Este destul de complicat, dar cu puțină experiență o să vă dați seama. O să restabilim măsura lui, făcându-l să pară mult mai realist. Un alt detaliu la care trebuie să fim atenți, putem observa că în imaginea originală este creat un efect de ploaie, iar aceste linii intervin peste caractere, ceea ce noi nu vrem în această poză. Aceste imperfecțiuni se pot scoate cu mai multe unelte pe care Photoshop-ul ne pune la dispoziție, cum ar fi Patch Tool sau Spot Healing Brush-ul. Acest procedeu este unul foarte simplu, de aceea o să folosesc Patch Tool. Facem o selecție manual în jurul imperfecțiunii și pe urmă cu Drag and Drop o facem să dispară. Da? Niciodată să nu faceți zona care să umple spațiul dorit, să nu puneți la distanță foarte mare de imperfecțiune, pentru că o să arate urât. Și aici sunt curios cum o să-mi arate pe textura aceasta. Vedeți? Despre asta vă spuneam. Dacă textura nu se potrivește, rezultatul este destul de urât. Acolo o să luați deocamdată așa, probabil la dimensiunile la care o să vină adus, nu o să se observe. Deși recomandabil ar fi să îl retușăm. O să fac acest procedeu doar pentru un singur caracter, un singur personaj din desene, deoarece procesul de creare a fotografiei durează destul de mult. Mie mi-a luat în jur de 4 ore să o realizez. Ok, deci acum îl avem pe Spider-Man, arată destul de bine, zic eu. Acum să-i găsim un loc. După cum vedeți în fotografia originală, eu l-am așezat în partea aceasta. Hai să punem tot acolo, să văd cum am făcut. Apăsăm combinația de taste Ctrl-T pentru a modifica mărimea acestea. Recomand ca atunci când modificați să țineți de butonul Shift și pe urmă să trageți. De ce? Pentru că, după cum vedeți, dacă ținem butonul Shift, toate părțile se mișorează în aceeași măsură, iar rezoluția fotografiei nu va fi chiar așa de puternic afectată. În schimb, dacă începem să facem așa,
Deja rezoluția fotografiei se strică, vedeți? Deci nu arată foarte bine. Dacă apăsăm Shift și Alt, se dimensionează toată poza, toate părțile pozei. De asemenea, trebuie să comparați elementul care îl puneți cu ceva din fotografie. De exemplu, vedem că acum Spider-Man este destul de mare pentru locul unde vreau să-l pun. Adică putem observa că Spider-Man face cât 2 geamuri normale, ceea ce nu este destul de real. Așa că o să îl facem mai mic puțin, poate prea mic. Așa zic că e ok, nu? Da, ceva de genul. Ok. Acum, să-l poziționăm cât mai bine. Piciorul drept pare a nu sta chiar pe perete, parcă sta între pereți și vrem să reparăm chestia asta. O să apăsăm din nou Ctrl-T, click dreapta și o să alegem funcția Warp. Iar de aici o să tragem puțin ca să ducem piciorul pe perete. Ok. Eu zic că arată destul de bine, însă dacă vrem să dăm un efect destul de realist, ca și orice persoană, orice ființă din lumea asta are umbră. Așa că și personajul nostru din manipulare o să trească să aibă umbră. Umbrele se pot crea în foarte multe feluri, însă cel mai ușor, zic eu, fel o să vi-l arăt în câteva momente. Pentru prima dată creăm o copie a layer-ului. Deci, aici avem layer cu Spider-Man, da? Selectat fiind, apăsăm Ctrl-J, iar după cum puteți vedea s-a creat o copie a acestuia. Dacă dezactivăm layer-ul normal dinainte, apare aceeași copie deasupra. Apăsând click dreapta și accesând Blending Option, mergem la Color Overlay și alegem culoarea negru. Ok, acum omul nostru pe nu este negru complet. Noi nu vrem asta, așa că o să tragem layer-ul de deasupra în spatele celui original. Dacă îl dezactivăm pe cel original, puteți vedea că apare acest negru. Deci am creat negru, asta o să fie umbra noastră. Hai să vedem cum o creăm. Da? Dăm zoom aici, în zona aceasta. Și apăsăm layer-ul negru, nu este selectat. Apăsăm Ctrl-T, ținem Shift, nu, ținem Ctrl și neapărat această săgeată mică în colț. Vă sugerez să trageți pe clădire până obțineți o umbră destul de realistică. Da. Ceva de genul acesta. Ok. Vedeți, acum umbra nu se potrivește perfect unde este piciorul și corpul lui. De aceea o să apăsăm din nou Ctrl-T, ca selectat fiind layer-ul negru. O să-l mărim puțin, deoarece umbra este mai mare. Așa. Și acum o să alegem opțiunea Warp din nou, ca să aducem umbra în locul ei. Așa. Așa. Deja arată mult mai realist, însă umbra nu este niciodată complet neagră de un negru intens. Ce va trebui să facem? Va trebui să o facem cât mai naturală. Cum facem acest lucru? Destul de simplu. Pe layerul negru selectat,
layerului negru selectat îi aplicăm o mască din butonul de aici de jos, Add Layer Mask, iar acum vom, din panoul de unelte, vom selecta Gradient Tool-ul, vom selecta a doilea preset, da? Iar pe masca albă vom picta cu negru, cum ar veni. Observați cursorul, nu o să pun chiar la începutul umbrei, o să pun puțin mai sus și tragem o linie până jos. Vedeți, opacitatea umbrei din spate s-a redus puțin, aici însă a rămas la fel. O să trag și de aici, în partea asta, puțin și să fie umbra cât mai soft. Da? Ok. De asemenea, intensitatea cu care o să revin, să vă arăt ceva. Intensitatea cu care Gradient Tool-ul acționează o reglăm de aici de sus. Dacă selectăm 100%, o să se facă un contrast foarte mare între zona care s-a redus opacitatea și între zona neagră. De asemenea, opacitatea o scădem cam până la 50%, zic ok. Iar cu cât tragem mai jos, cu atât o să fie mai soft umbra noastră. Ok, acum are și umbră, pare destul de realist. Ce este foarte important și trebuie să ținem minte într-o manipulare foto este sursa luminii. În această imagine de background avem mai multe surse de lumină. Avem becurile de aici de pe drum, da? Avem luminile de aici din clădiri, însă sursa noastră principală de lumină vine de undeva din partea dreaptă sus, dacă observați de aici din partea aceasta. Pentru că puteți observa și pe clădire că este mult mai luminată decât partea aceasta. Acest efect de lumină trebuie să îl aibă și personajul nostru, iar acest mic truc o să-l facem tot cu uneltele Dodge and Burn. Cum am spus, Dodge-ul crește expunerea de lumină din zona unde pictăm, iar Burn-ul închide. De asemenea, și la Dodge and Burn putem regla intensitatea cu care să supraexpună. Vedeți? Acum expune foarte mult, iar dacă vom face de 2-3 ori, personajul nostru va fi ars, va fi o poză oribilă. De aceea, opacitatea o să o tragem jos cam până la 35, zic eu că e ok. Pe urmă, selectăm un brush nefădăruit cu cam de mărimea aceasta, cu care începem să layerul selectat trebuie să fie layerul original. Care începem să pictăm un pic, să creștem zona din dreapta, să creștem luminositatea pentru a da efectul de lumină de care vă spuneam mai devreme. Așa. Și pentru a da efectul de umbră vom folosi unealtă Burn. Probabil vreau să mai cresc puțin luminositatea în partea aceasta. Așa. Iar sub expunerea o facem puțin mai lejer. Așa. Vedeți, personajul ăsta cum apare că este lovit de o lumină din partea aceasta, din dreapta sus, ceea ce ne și dorim și are un efect destul de realist. Însă, după cum puteți vedea, culorile lui sunt foarte saturate față de imaginea asta de background. Acum v-am arătat cum să selectați, cum să modificați dimensiunea, cum să creați umbra, cum să
cum să păcăliți, să zic așa, sau să redați efectul de lumină, am să șterg layerele care le-am pus până acum și o să continui cu cele care le-am creat în poza originală. După cum puteți vedea, Spider-Man acum, în poza originală, este puțin mai desaturat. Însă mie mi se pare că se omogenizează mult mai bine cu fundalul. Cum creăm această desaturare și acest joc de culori? Avem aici panoul de adjustment și avem mai multe posibilități. Însă pentru tonurile de culoare vom alege pentru decreșterea saturației am ales Hue and Saturation. Pentru că puteți vedea am scăzut saturație cu 39%, da? Deci așa era poza normală cu Spider-Man. Iar la minus 39%, arată așa, da? Ok. Probabil vă întrebați ce este cu acest layer. Este layerul de la Color Balance. Aici m-am jucat un pic cu culorile, după cum vedeți dacă modificăm aici, eroul nostru o să capete diferite culori. Ok. Eu n-am modificat nimic, doar culoarea roșie, ca să fie puțin mai intensă. Da? Da. Ok, mai departe, continuăm cu următorul erou, cu Robin. Să închidem asta, da? Fotografia pentru Robin este aceasta. După cum puteți vedea, sursa de lumină principală în această fotografie este din dreapta spate. Am selectat caracterul, cum v-am arătat înainte, și l-am copiat aici, da? După cum puteți vedea, partea dreaptă, ceva, aici, partea dreaptă este destul de întunecată și este omogenă cu restul corpului. Să uitați-vă la mine în fotografie, partea dreaptă este puțin mai expusă, deoarece am urmat lumina care vine din partea dreapta sus. Pe urmă am creat umbra lui Robin, pe care o vedem aici. Da? Pe urmă, la fel, am creat layerele de culoare. Puteți vedea diferența de culoare. Și vedeți, aici avem un balans de alb, un balans de culoare, asta se numește balans de alb, spre un albastru, spre vernir foarte deschis, ca și în poza originală, însă după modificarea intensității am crescut intensitatea culorii roșii și arată așa. La fel am făcut și cu Captain America. Aici avem o mică problemă. Dacă deschidem imaginea, puteți vedea, imaginea este destul de mare, este la o rezoluție mare. Cum ne dăm seama de asta? Dacă copiem imaginea pur și simplu, vedeți, este o imagine foarte, foarte mare. Bineînțeles, am selectat caracterul de background-ul alb, după care l-am redimensionat. Fiind o imagine de rezoluție foarte mare, redimensionarea i-a afectat puțin și calitatea, însă aceasta se vede doar dacă dăm zoom, vedeți caracterul este un pic în blur, să zic așa. Mai departe, pe urmă, la fel, am creat umbrele, adică umbra lui și ajustările de culoare. Vedeți cât de albastru era înainte. Așa.
Pe urmă am pus copilul. Legat de copil, aici am avut puțin treabă, să vă arăt de ce. Momentan am aici poza cu copilul, mă rog. Jumătatea aceasta de cod lipsea de la copil. Așa că am făcut o selecție în partea aceasta și am pus selecția aici. Da? Și arată destul de bine, zic eu, nu se vede. Ok. Mai departe, la fel am făcut și cu ceilalți eroi. Le-am creat. Le-am creat umbre. Le-am așezat cât mai bine posibil în plan. Am făcut ajustările de culoare. Puteți observa aici la Aquaman. Culoarea mea de bază era un albastru foarte, foarte deschis. Ceea ce cu background-ul meu care tinde spre un ton mai roșiatic nu mergea deloc. Puteți observa diferențele de culoare dintre imaginea aceasta și imaginea aceasta. Vedeți, aici am umblat puțin la toate culorile. Ok. Pe urmă am pus și era o lanternă verde. Trebuie să imaginea rezultat trebuie să fie una omogenă. Să nu avem un erou mai saturat decât celălalt sau să fie un erou mai verde decât celălalt. Deci culorile trebuie să fie omogene, să se potrivească cu fundalul. De asemenea, cum am spus, trebuie să respectați foarte mult sursa de lumină principală. Asta ar fi o bază. Ok? Ce vreau să vă arăt la Aquaman sunt aceste imagini în format PNG cu splash-uri de apă. Le-am folosit pentru că decupând imaginea aceasta, aveam aici o linie dreaptă care, punând-o foarte random la mine pe drum, nu arăta foarte bine. De aceea, fiind și eroul numit Aquaman, am decis să-i pun aceste splash-uri de apă care zic că arată foarte bine. De asemenea, așa acestea le găsiți pe Google. Vreau să vă arăt ceva. Deja sunt în format PNG. În Photoshop, când aveți background-ul acesta cu pătrățele, să știți că formatul este PNG și nu aveți background, deci nu mai trebuie să faceți o selecție. Da? Vedeți cum rămâne transparent în spate. Ok. Așa. La fel am procedat cu toți eroii, am selectat, le-am creat umbre, ajustări la culoare și am încercat să încadrez cât mai bine posibil în această imagine, respectând de asemenea proporționalitățile. De exemplu, nu îl puteam face pe Flash de înălțimea aceasta, pentru că Flash ajunge să fie imediat cât stâlpul de lumină, ceea ce nu e foarte bine. De aceea am încercat să păstrez o perspectivă cât mai bună a imaginii. Cam asta ar fi tot în principiu. Ca să realizați astfel de manipulări este nevoie de puțină experiență. E foarte posibil să nu vă iasă din prima, să fiți puțin dezamăgiți de rezultat. Însă eu zic că cu puțină oboseală, puțină ostenială se poate realiza. O chestie care am uitat să vă spun, la imaginea de background am redus puțin intensitatea culorilor, adică intensitatea luminii, mă scuzați,
pentru a crea un efect mult mai dramatic asupra imaginii. Cam asta a fost tot. Eu sunt Ardelean Claudiu și vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare.